mesajul, cum trebuie să fie mesajul, dacă există un tipar de mesaj specific care influențează conversia. Întrebarea mea era pe ce canal de asta urma să zic, dar cred că se referă strict pe site. Din punctul meu de vedere, contează foarte mult persoana care, adică entitatea care promovează chestia aia. Părerea mea personală e că ar trebui folosite nuanțele care țin de mai mult de branding-ul acelui furnizor de servicii. Brandul îl va face pe client să sune, să cumpere, să... Asta e părerea mea. Nu sunt pe convins că am răspuns. Cred că folosește microfonul ăsta. Nu știu dacă a răspuns. Cred că se referă la mai multe canale, totuși. Vrei să... Deci, mai multe canale, nu? Nu e vorba de... N-ar fi de ajutat dacă ai putea repeta întrebarea la început, te rog. Se referă doar la AdWords, se referă. Am citit o carte legată de cum să vin mai mult pe internet și, sincer, a crescut rata de conversie cu 500%. Deci, mie mi s-a părut de la cât? De la, nu știu, aveam 5 clienți pe zi, am lansat 25, să zicem. Deci 500%. Doar... Nu că e important asta cu 500%, e doar spectaculoasă. Nu e doar noi am înțeles, dar depinde că dacă e de la 0,1% la 5%, la știa de diferit. Deci a fost ceva extraordinar. De mine mi s-a făcut chestia asta și de-aia am vrut să aud mai mult, să cred data de conversie mai mult, să vând mai mult. Cu costuri, bineînțeles, mult mai mici, asta era ideea. Pentru că au fost niște mesaje care m-au ajutat fantastic și, în ciuda crizei, m-au ajutat să mă dezvolt. La prețuri care le aveam în altă perioadă. Bun, mersi frumos. Da. Există există variante, să zic, best practices vis-a-vis de cum să scrii un anunț în Google AdWords, cel puțin. Există în Facebook Ads cum să construiești un anunț. Tipul... Nu doar anunț, ci mesajul este pe pagină, pe adevăr și anunțul. Așa. Acum, pe landing page, iar e o problemă de optimizarea paginii. Poți folosești, faci AB testing, vezi care mesaje funcționează mai bine, care nu. Părerea mea este că cea mai bună soluție e testul, da. Și, na, acum ți-aș recomanda altceva decât Google Website Optimizer, dar ăla chiar funcționează, adică pentru simplu, mai complex, poate nu mai funcționează. Ok. Gabriel, eu sunt aici, cu Clip. Salutare. Cer scuze că nu am avut o prezentare mai arătoasă, dar voi încerca să suplinesc prin o discuție interactivă cu voi, pentru că niciodată nu a plăcut să... mă duc la evenimentul de speaker, stai și vorbește 20 de minute după care pleacă și toată lumea rămâne undeva uitându-se pe voi ce-a avut ăsta să zică sau ce-a avut ăsta de la noi. Vreau să trec un pic prin ideile pe care mi le-am notat, pentru că altfel o să fie un pic vrește în capul meu. Și după aceea vreau să revin la ideea pe care colegii mei s-a ridicat-o, pentru că s-ar putea să-și găsească un răspuns în ceea ce am scris aici. Primul slide. Groupon Incorporated versus Groupon SRL. Adaptarea la nevoile pieței. Vreau să răspund la o întrebare care a fost pusă mai înainte. De ce reduceri colective? Pentru că la noi, în România, nu ai nevoie de un număr minim de participanți pentru a avea ofertă să devină activă și așa mai departe. Nu se respectă conceptul inițial. De fapt, și de drept, Groupon România nu e chiar Groupon de la nivel global și așa mai departe. Așa sunt citate de la oameni pe care le-am auzit și am rămas surprins. Cel mai scurt răspuns pe care îl pot da la întrebarea de ce Groupon Incorporated de diferit de Groupon SRL e următorul. Puneți-vă în rolul unui om de customer care trebuie să explice unui average Joe, unui Ion Popescu român, de ce a plătit cu cardul ceva pe internet și nu poate să beneficieze de acel lucru. Și acum vorbim doar din punct de vedere operațional, din punct de vedere al unui om de customer care. După aceea puneți-vă rolul unui avocat care e nevoie să explice pentru OPC de ce cineva a plătit cu cardul ceva pe net și n-a primit serviciul respectiv. Și deja problemele pot să escaladeze într-o manieră nu foarte ok. Și aici
Părerea mea personală e că ar trebui să dăm un pic vina pe țara în care ne aflăm și faptul că legislația nu este pusă la punct pentru comerț electronic, pentru schimb de date personale între o persoană fizică și o persoană juridică și așa mai departe. Întâmplător, tot citesc legea datelor personale de vreo două săptămâni încoace și mă cucesc cât de multe greșeli se întâmplă și cred că numai băncile în România sunt acoperite din punct de vedere legal în ceea ce înseamnă procesarea datelor personale. În rest, e mai mult decât dificil să te conformezi legislației. Deci, pe scurt, din punctul meu de vedere, Groupon Incorporated este diferit de Groupon SRL pentru că trebuie să se adapteze pieței de aici. Poți să crești într-o lună de zile și să te adaptezi local sau poți să fii cu o mentalitate de afară și să zici eu sunt așa, eu fac lucrurile așa, voi vă adaptați. Și riști să dai fix. Poți să schimbi serverul? Focusul campaniilor Groupon, sales versus leads. Din fericire, s-a discutat foarte mult înainte să ajung eu, m-am dat seama despre chestia asta și mă bucur pentru că a pregătit un pic terenul pentru ceea ce spuneam eu. Înainte să te apuci de orice, trebuie să te decizi unde vrei să ajungi, ce vrei să faci, care este scopul acțiunilor tale. E o chestie după care mă gândesc și în viața personală și în viața profesională, peste tot. În cazul campaniilor de marketing Groupon, focusul e clar pe leads. De ce? Vrei să ai un client pe termen lung. Plătești pentru un client acum și vrei să-l ai pe termen lung. Evident, investești bani în relația ta, în relația dintre tine și clientul respectiv, dar pe termen scurt îl vrei al tău. Cineva spunea mai înainte că e o idee proastă să dai, cred că tu dacă nu înșel, e o idee proastă să faci reclamă pe Facebook și să redirecționezi pe o pagină de Facebook. Totalmente de acord. De ce? Bași bani în buzunarul Facebook ca să faci engaging într-o platformă care nu e a ta, asupra căreia n-ai control. Nu știu, să zicem că prin absurd se gândește cineva să joace puțin cu parola ta de Facebook, reușește să-ți intre în contul personal, sau nu știu, ai o numită geloasă, îți intre în contul personal, tu întâmplător ești administrator al unei pagini de Facebook cu un număr considerabil de fani și te pomenești cu ea ștarsă, pentru că ea a fost geloasă pe tine. În momentul ăla sună telefonul de la șeful tău și te întreabă, de ce nu merge pagina de Facebook? Nu știu, lasă-mă să mă uit. Intri și vezi pagina ștarsă. Și în momentul ăla te panichezi foarte urât. E, în cazul în care ai băgat bani pe Facebook și ți-ai făcut o bază de date de clienți a ta, proprie și personală, pe serverul tău de preferat, ca să nu ai surprize de genul a crăpat un server și a pierdut toată baza de date, atunci doar mai liniștit. Și știi că banii pe care ai investit, cel puțin în campania aia de Facebook, nu au fost niște bani aruncați pe fereastră. Acum, nu știu, cred că e la latitudinea fiecăruia să judece cum îl cheltuie banii din campania de marketing pe care le administrează sau de care este oarecum mai mult sau mai puțin responsabil. Dar părerea mea personală este că banii băgați într-un sistem doar pentru a ține oameni în acel sistem, vezi cazul de față Facebook, sunt niște bani aruncați pe fereastră. Pentru că oricând îi poți pierde. Acum o să te întrerup. De regulă îmi fac obișnuință de a întrerup pe speaker ca să creez un soi de dinamism. Dar de data asta te întrerup pentru că iar revină. Cum să înțeleg că construcția unei comunități în jurul unui produs în Facebook și faptul că poți să controlezi demografic și să resegmentezi acea comunitate, să-i transmiți de câte ori vrei tu mesaj, sunt bani aruncați. Nu dau microfon. Sunt bani aruncați, dar din perspectiva, adică, ok, înțeleg vis-a-vis de securitatea informației, da. Ok, poate să-și teargă cineva pagina. Poate să superi Facebook-ul, că exact. Îi nu știu ce și să-și teargă. Ok. Ok, de acord cu tine. Dar, pe lângă aceste două lucruri care, într-adevăr, reprezintă probleme, există și extrem de multe beneficii. Adică nu trebuie dat la o parte... Asta zic. Adică, aș vrea totuși să vedem cu... o oarecare flexibilitate ideea de Facebook Ads și de promovare pe Facebook și să nu intrăm oarecum într-o zonă și aș vrea să adaug la chestia asta. Gândește-te în felul următor. Am adunat 50.000 de lead-uri. 60.000 de fan. Engagement-ul cu direct mailing cred că e mai mare decât cu fan. Și fanii respectiv
care îi ai tu, deci ai un engagement, să spune că vorbești cu ei pe pagina de Facebook. Și eu comunic cu ele și spun că vorbesc cu ei, adică da, nu mai exact. Vorbesc cu ei când o să uită da, ei. Da, și fac acolo care le comunică. Eu din lista mea de 50.000 de mail-uri pot să-i direcționez în toate platformele. Pot să vorbesc cu ei și pe Twitter, pot să vorbesc cu ei și pe Facebook și să fim prieteni pe LinkedIn. Asta spun că din zona de achiziția e mai rapidă și conversia cum ar veni în banii mai mari, ceea ce da, așa este, aici sunt de acord. Deci chestia asta ar fi singurul avantaj că costurile sunt mai mici. Pentru că e mai simplu să dai un like decât să spui un mail acolo. Dar după aia poți să-l refidelizezi, segmentezi cu scopul de a face mail. Adică depinde cum își gândești dacă intervii. De am o întrebare aici pentru tine. La câte pagini ai dat like de pe profilul tău personal? Ah, nu, am pagina ta. Nu e, nu știu. La câte? Un număr exact mă interesează. Nu, acum eu am învățat de la, mie îmi place foarte mult Roger Dawson, știi, și ăla e unul dintre cei mai mari negociatori și mi-a spus așa, nu mi-a spus, îmi spunea lecture, știi, mi-a spus de, dar zicea că trebuie să zic o cifră exactă ca să parcă mai credibil. Acum aș fi putut să zic 32 și majoritatea ar fi zis, da, da, 32, mă, te știi. Nu, primul lucru, dar dacă spuneai 32, mă uitam pe ok, nu, cred că am, nu, am peste 20 de pagina care am dat like. Așa puține? Da, mai mult chiar, da. Ok, eu să mă întorcesc faptul că sunt un pic mai impulsiv și în momentul în care îmi place o chestie, pe moment, dau like. Un alt motiv pentru care mai dau like e pentru că vreau să văd cum și-au gândit oamenii respectiv strategia de Facebook. Și aici e cazul celor de la, de la Cosmotel. Am dat like, eu sunt abonat aici, am dat like la Cosmotel doar ca să văd ce postează oamenii respectiv pe pagina de Facebook. În fine, ca o concluzie la ceea ce am zis apropo de sales versus leads, eu personal consider că 50.000 de abonați la un newsletter, să zicem, sunt mult mai valoroși decât 50.000 de fani în pagini de Facebook. Sigur, dar sunt mai ușor de făcut cei 50.000 de fani și după aia poți să speculezi acei 50.000 de fani. Ok, cu o rată de conversie în vânzare poate mai mică decât rata de conversie în vânzare pe care ai pe email marketing cu lead-urile pe care le-ai strâns. Deci, e posibil, dar undeva în mijloc, cred că sunt două strategii, nu sunt una nu bună, da, nu se exclud una parte, exact. Sunt complementare. Asta zic, e adevărat, așa. Poți să-mi schimb site, vreau? Da, e la mine pe site. Ce urmează? M-a fascinat partea asta. Eu am avut norocul să lucrez la grupul din secunda 0, în care am ajuns la birou și nu eram nici măcar scaunele de birou, am menajat de pe acolo. Și am ajuns acum la un an și ceva de zile în care se întâmplă lucrurile mult mai complexe. Când am început campaniile de marketing în România, toată lumea s-a focusat pe vânzări. Adică luam unul din Google și băgăm pe site să cumpăr. Vorba aia, e-commerce, plata cu cardul, să cumpăr, nu? Ne-am venit cu altă abordare. Atragem clientul prin chestii pe care nu e obișnuit să le facă. Nu e obișnuit. Bucureșteanul de rând nu e obișnuit să meargă cu Segway-ul prin Herăstrău în decembrie anul trecut. Nu se gândea nici dracu în mijlocul decembrie să te duci cu Segway-ul prin Herăstrău. Dar la prima rază de căldură prin martie, mai dacă nu mă între martie și mai nu mai țin minte exact, am avut o ofertă de Segway, care, vă spun, a vândut oamenilor care s-au abonat în decembrie, când au rulat campaniile de promovare a tururilor cu Segway. Ce spune chestia asta despre strategia noastră de marketing? Că a ajuns la noi pe site și i-am dat ceea ce a vrut. Asta ar trebui să dea un pic de gândit celor care fac campanii de marketing, pentru că aici îngovezi orice fel de campanie. Gândește de ce faci cu omul după ce ai captat atenția. Ce îi dai? Dacă ești un restaurant și spui un panou în fața ușii, pui meniul zilei. Ok, omul ăla vine, mănâncă meniul zilei. Dacă ai un site și faci o campanie pe Google și promovezi, nu știu, vânzări de anvelope sau ambulanță veterinară, că tot era... N-am zis veterinară. Nu, am zis-o eu.
Mi se pare foarte tare ideea. Trebuie să-i dai omului ceea ce caută. Și aici trebuie să te joci cu landing page-ul. Pe mine m-a fascinat de om să văd că un cuvânt e diferența între 100 de euro în plus sau în minus. Un cuvânt, nu știu, un substantiv, o chestie minoră. Și mă bucur din suflet că am avut ocazia să văd cum performează pagini care, pentru ochiul liber, nu există nicio diferență. Adică, mie îmi place să fac testele cu părinții mei. Îl întreb pe tata, unu, ia intră aici și zic ce părere ai. El e consumatorul ăla care nu are nicio treabă cu tehnologia, dar care, dacă vede o ofertă mișto, cumpăr. Sau ce puțin mă sună pe mine, băi, vreau și eu oferta aia. Landing page-ul este, din punctul meu de vedere, cel mai important lucru după ce ai scris anunțul. Altfel spus, un anunț trebuie legat neapărat de un landing page optimizat sau măcar, dacă ai chef și timp și resurse, joacă-te și găsește ceea ce ai nevoie. Altfel spus, să spun întrebarea aia, e la mine pe site, ce urmează? Să ieși la prima întâlnire, sper că nu e o problemă ca să deschizi și asta. Curat, n-ai voie să scrii sex. Cei de la origine, încrederea utilizatorului. Dacă vrei de la prima întâlnire să-ți iasă, clar ne determină numărul. Pentru că noi vrem să facem bani și săptămâna viitoare, și luna viitoare, și peste 2 ani, și peste 10 ani. Hai să ne focusăm un tip pe lead-uri și vânzările să le lăsăm în curtea băieților de la email marketing. Noi pe marketing, online, SEO, SEM și așa mai departe, hai să ne focusăm pe lead-uri și vânzarea efectivă să o facă cine știe să vândă. Și asta vreau să spun prin sex la prima întâlnire, încrederea utilizatorului. Dacă vrei ceva pe termen lung, nu forța destinul. Poate omul ăla nu e interesat de produsul tău, poate au fost oameni care nu erau interesați de Groupon din secunda zero, dar pentru că s-au abonat și au făcut a leap of faith, un prim pas. După aceea au fost încântați și știu persoane care cheltuie o căruță de bani. Oferte și cel mai mult investesc. Da. Noi avem în PPC Marketing o vorbă, știi? Clientul nu are un buget pe care îl cheltuie, are investește. Un buget pe care îl investește. Exact. Investești. Da, ai dreptate. Uite, chestia asta o să o țin minte. De la Ionis Muldean. Exact. Da, sunt femei care investesc foarte mult în modul cum arată. Sunt femei care investesc foarte mult în timpul liber al prietenilor. Și e foarte mișto să vezi o tipă care îi cumpără prietenului tir cu arcul, tir cu, nu mai știu, e o chestie, glanțe de cauciuc, nu știu, o prostie de genul ăsta. Bile. Exact. Și după aceea te gândești, băi, da, sper să nu și-au o armă. Da, airsoft, exact. Nu mai țin aminte exact cum care e termenul. Paintball și așa mai departe. Altfel spus, ca o concluzie la slide-ul ăsta, câștigă întâi încrederea utilizatorului și după aia apucă-te să-i vinzi lucruri. Pentru că în momentul în care ceri foarte mult de la el, eu nu știu să fie un pic frustrat dacă face marketing pentru, face PPC pentru cineva și zice, băi, știi, nu mai putem să mai dăm 40 de cenți pe clip, trebuie să dăm 80, e foarte mare bătaie în piață, oamenii nu cumpără, e foarte mare bătaie în piață și aia de nici nu, da, frate, plătim 80, plătim și 1 euro, mai să cumpere. Hai să vedem dacă de fapt și de problema e la faptul că dăm 40, 80 sau 1 euro. Ok, poți să schimb site-ul? Nu știu, mă mai gândesc că am rămas marcat în DVD. Ai câștigat încrederea mea ca și client. Bun. Bă, dacă câștigai și eu client, de-aia ta, știi? Eu câștig de mult. Brick and mortar business pe internet, PPC gratuit. Aici cred că am supărat pe cineva, sau nu știu, cred că am ridicat, cel puțin sper să m-am fi făcut curioși în ceea ce privește chestia asta. Înainte de Groupon am avut șansa să lucrez cu niște oameni care habar nu aveau cu ce se mănâncă internetul. Aveau decât un business despre care erau foarte mândri și pe care vreau să-l ducă pe net.
auzit că vinde foarte mișto, vreau să râși niște știri pe la Pro TV, pentru că piața de e-commerce în România sunt câteva 10 milioane de euro și lucrurile merg bine, păi vrem pe internet, musai, gata, vrem pe internet. E, stai să explici asta ea, ce înseamnă cookie-uri, ce înseamnă politică de confidențialitate, ce înseamnă bugete și de ce vrei tu vreo 10-15 mii de euro pe lună pe care să-i cheltuiești pe Google. Să investești, îmi cer scuze. Să investești în Google. Sau, nu știu, tot felul de chestii de genul ăsta care le pun, tot felul de întrebări de genul ăsta pe care le pun oamenii care nu stau 24/7 pe net. Mie îmi place să cred că mă aflu într-o comunitate de oameni care sunt foarte bine ancorați în online și care petrec cel puțin 6 ore pe net, dacă nu poate chiar 12. Ăștia sunt brick and mortar business, magazine de colț de stradă, care în state are site, bagă bani în AdWords și în Facebook. Și în Facebook și s-ar putea să mai facă și niște proiecte speciale dacă au de el de vreo chestie mișto sau ceva de genul ăsta. E, în România lucrurile se opresc la, mi-am făcut un site. Cred că mi-am făcut, cred că am definit destul de bine brick and mortar business. Ce vreau să spun prin PPC gratuit este că Groupon a investit destul de mult în ceea ce noi numim baza noastră de clienți. Accesul la baza asta de clienți se face fără a plăti un cost în avans. Dacă vrei să faci o campanie pe Google, îmi mai aduc eu aminte. Dar și nu, pentru că poți plătești și a posterior, în contextul în care alegi să plătești așa și poți să faci plăți automate după. Exact. Dar bineînțeles, na, în anumite limite. Deci, dar de regulă, de începi... Cum? Dar nu ai nicio conversie mai plătești? Costul exact. Și la, și la ei, și la Google, da? Și la ei, și la și network plătești. Adică, na. Da și nu. Mai nu. Da? Hai să-ți dau un exemplu. Nu știu, sper să nu fac vreo boacă când spun chestia asta. Am avut un partener, am trecut prin vremea asta, care n-a vândut pe site-ul nostru nicio ofertă. Am fost foarte dezamăgiți toți că n-a reușit să vindem în ziua aia nicio ofertă. O săptămână mai târziu l-a sunat accountului să-l întrebe ce mai face, dacă încercăm să renegociem și mi-a zis, vă jur, niciodată în viața mea n-a reușit să închei 10 contracte într-o zi. Oamenii ce făcuse, vă să-l oferta și n-au avut încredere să cumpere de pe net. Chiar dacă prețul era foarte ok și așa mai departe. L-au sunat, s-au întâlnit și omul și-a acoperit cam 2 luni de zile de activitate la un preț cu discount, dar care l-a ajutat să-și cam dubleze cifra de afaceri pe anul trecut. Gândește-te. Gândește-te că Groupon e un brand de succes și foarte cunoscut în online. În momentul în care te asociezi cu un Groupon, clar ai de câștigat. Ai brand de awareness, sigur, asta e evident. Tu ești brick and mortar business-ul de la colț, care n-a auzit nici... și... Da, am înțeles. Asta este ceea ce am vrut să spun prin PPC gratuit. Eu totuși am, da. O întrebare. Și cât timp durează asta? Adică dacă... Nu, ăsta a fost doar un exemplu. PPC gratis. Știi că în viață nimic nu e gratis. Totul se plătește la un moment dat. Nici chiar PPC-ul. Exact. Pe termen scurt, pentru brick and mortar business, este PPC gratuit. Pentru că pe termen scurt, singurul cost este acela de a da o ofertă și te-a onorat. Ce înseamnă în termen scurt? Până încep să vină primii clienți. Ce înseamnă în termen scurt? În timp. Cât timp îl suportați? Cred că ăsta e cel mai bun cuvânt. A, acum înțeleg întrebarea ta de fapt și de drept. Când îl sună accountul și... Cred că m-am făcut un pic prost înțeles în ceea ce am vrut să spun prin PPC gratuit și cred că întrebarea ta este absolut normală, doar că nu prea am un răspuns pentru... Cât timp stă fără să vândă? Cât timp poate să fie afișat de Groupon fără să facă niciun fel de sales? Vânzarea, efectiv a ofertei, e cel mai bun KPI în discuțiile cu un partener. Oferte care n-a vândut pe site ridică foarte multe semne de întrebări în foarte multe departamente, de la analiză până la
HR-ul care își pune întrebarea dacă omul de vânzări și-a făcut treaba sau nu. Dacă o ofertă, e cea despre care discutasem mai înainte, a vândut mai mult datorită faptului că oamenii au avut încredere să cumpere de pe net, aia a fost o ofertă rea. Ok, noi nu am câștigat bani direct, dar am câștigat un partener care se va duce și va recomanda grupul mai departe altor prieteni. Pentru că, să fim serioși, în România, orice patron are cel puțin o afacere sau dacă n-are el, are câțiva prieteni care au o altă afacere. Adică networking-ul la nivelul de brick and mortar business, din punctul meu de vedere, în România este foarte bine dezvoltat, chiar dacă asta nu se reflectă, zicem, în LinkedIn, unde mie personal ar plăcea să văd cine cu cine este prieten și așa mai departe, cum au, de exemplu, posibilitatea colegii din Statele Unite. Și la noi, la gradul 1, la gradul 2? Ce vreau să spun, de fapt, că România pe LinkedIn nu prea sunt brick and mortar business owners. În state, cred că orice patron de pizzerie are cont de LinkedIn, pentru că e la modă. Aici, încă și eu, cred că e un pic. Totuși, eu rămân la întrebarea mea. Groupon, până la urmă, își pune profitul, da, pe seama unor clienți care își updatează, optimizează sau nu landing page. Până la urmă, despre asta vorbim. Până la urmă, vânzarea nu se face la, sau se face la Groupon? Da. Okay. Am greșit eu modelul. PPC gratuit pentru brick and mortar business este până în momentul în care îi vin primii clienți. În momentul în care îi vin primii clienți, deja pentru ele e un cost de marketing. Ăsta cred că este cel mai simplu mod în care pot pune problema. Înțelegi? Ideea e că până atunci vine traficul, dar aia nu convertesc, pentru că nu plătesc. Sau pot să convertească în afara sistemului, în afara sistemului Groupon. Nu știu, vă dau un exemplu. O agenție de turism a avut o ofertă la noi pentru Roma și a vândut, nu știu, în Spania sau în altă parte. Pentru că omul ăla s-a dus acolo, s-a interesat pentru Roma, a fost foarte bine tratat, i s-a explicat exact cu ce zboruri poate să plece și așa mai departe. Dar mai mult, a mai făcut și un pic nas și a zis că parcă nu ai zborat dimineața, parcă aș vrea să zbor la după prânz și front desk-ul de la agenția a zis ok, haideți să încercăm să vă căutăm un zbor pe placul dumneavoastră și a zis wow, foarte tare, păi uite, m-am dus la o altă agenție și am stat vreo jumătate de oră până m-a întrebat cineva dacă vreau ceva sau de ce m-a aflat acolo și așa mai departe. Ok. Argumentul prețului cu discount. Asta este o idee care a venit prima dată când am intrat aici în sală și e o discuție pe care o includem în grupul 101 manual. Prețul cu discount. De câte ori v-ați dus la, nu știu, în vizită și persoana respectivă v-a cerut, după ce ați plecat, au să-mi dai și mie 5 lei pentru cola aia pe care am luat-o și am servit-o pe masă sau dăm și mie 10 lei pentru că, știi, te-am servit cu alune. Personal mă îndoiesc că s-a întâmplat cumva chestia asta, nu știu, ar fi destul de trist să te duci în vizită pentru prima dată la cineva să-ți ceară bani pentru cola sau pentru alunele cu care te-a servit. E un incentiv. Groupon, din punctul meu de vedere, este un incentiv pentru un potențial client. Aici cred că o să dau exemplu personal. Nu m-am gândit niciodată că există un restaurant cu specific bavarez în zona Gării de Nord care să aibă o bere poate chiar un pic mai bună decât cea de la Carul cu Bere. Stăteam în perioada respectivă în Berceni, n-aș fi avut niciodată drumul în zona Gării de Nord decât dacă plecam din București și totuși, într-o seară m-am dus cu Andrei de la Reduti de curiozitate, cu un voucher, la un astfel de restaurant. De fiecare dată când am drum în zona de nord a Bucureștiului și mai sunt cu un prieten, băi, hai să bem o bere, hai că știu eu un loc foarte mișto acolo. Un alt exemplu, Andrei zicea că piața de turism nu e ok pe partea de reducere. Nu știu câți dintre voi s-au gândit să plece în Kenya sau să fac o escapadă, nu știu, weekendul ăsta vreau să plec la munte, la Poiana Brașov sau un altă stațiune din România. Groupon, în cazul ăsta, este acoperă două mari nevoi. Nevoia de impulse buying, vreau să plec undeva, dar nu știu unde, sau nevoia de aș face ceva ieșit din comun, dar
parcă n-am curaj. Sau idei. Și în cazul ăsta, prețul, cu 50% discount sau, mă rog, este drăgușoara la care stă pe umăr și spune cumpăr, că trebuie să cumpăr pe asta, chiar dacă nu e nevoie de aia, cumpăr acum. Și merge. Adică, da, exemplele sunt. Într-o reclamă difuzată în state la televizor pe Groupon era că exact mesajul ăsta că Groupon helps you discover your city in ways you never thought exact. Possible. Una dintre cele mai frumoase tagline-uri de campanie pe care am văzut-o de când stau pe net și mă uit și la ceva mai dincolo de când stau pe net și mă implic în ceea ce înseamnă business online, a fost redescoperă orașul la cel mai bun preț. Deci pe mine chestia asta m-a cucerit din prima. A fost lucru care mi s-a părut spus la momentul potrivit. Redescoperă orașul la cel mai bun preț. Nu era nici discounturi de 90%, nici pizza cu un leu, nici mănâncă cât poți și plătești nimic sau ceva genul ăsta. Nu. Redescoperă orașul la cel mai bun preț. Și în engleză sună mult mai mișto, Rediscover your city at unbeatable prices. Asociată cu o imagine, nu știu, de Segway, o chestie care e un pic avantgardistă chiar și pentru țările din vest, sau o plimbare cu balonul, sau o chestie de genul ăsta, chiar cred că atrage. Rata de conversie, cred că se vede în mânzările pe care le avem. Cred că mai înseamnă că am făcut și eu campanie pentru Groupon ca afiliat. Da. Asta era ultima. Mi-ar plăcea să discutăm. Cred că sunt întrebări și... Da, zicea Andrei că Groupon a făcut de următorii trei contracte și a fost... Cum reușește Groupon să facă chestia asta? Adică ce are Groupon în România și nu au ceilalți? Că până la urmă oamenii și bani au toți. Wow, asta e o întrebare foarte complexă. Sunt în dubii dacă să-ți răspund din punct de vedere personal sau să mă pun să-ți dau răspunsul la clasic, e Groupon și așa mai departe. Din punctul meu de vedere... Știu, mă gândesc, sorry că te întrerup. Până la urmă, pentru un business de colțul străzii, ca, nu știu, restaurantul din cartier de la mine, dacă vine Groupon la el, sau dacă vine fund el la el, pentru că s-ar putea să fie același lucru, s-ar putea nici să nu știe de niciunul știe. Exact. Asta e o chestie locală. Exact. Deci, în momentul respectiv, toți sunt egali. Da. Cum reușește Groupon să convingă mai mult? Că până la urmă asta cred că e... Cred că m-am dat seama ce trebuie să răspund. Oamenii din spate. Îți spun, nu vreau să laud echipa în care sunt sau să vorbesc în termen de logiere despre oricine sau să vorbesc de rău de alții. Oamenii din spate sunt cheia. Și au avut parte de training-uri? A fost și training, a fost și motivarea lor personală. Știi cum îți dai seama de chestia asta? Când vezi că un om, la ora 3 dimineața, stă și face contracte. Este în weekend, este sâmbătă, nevastă s-a doarme lângă el și el stă și face contracte. Și luni dimineața când te întâlnești pe la birou, este zâmbăreț, stă la cafea și la țigară cu tine și e chiar fericit că n-a avut somn sâmbătă și a făcut un contract care, uite, astăzi vinde. Și e foarte bucuros în sinea lui de chestia asta. De ce? Pentru că, în primul rând, el își ia un salariu, în al doilea rând, face un bine pentru partenerul respectiv, cu care se va întâlni peste câteva luni pe stradă și va spune, băi, mersi mult, m-ai ajutat. Și mai mult de atâta, poate mai recomandă și la niște prieteni, băi, am aflat de un restaurant super tare. Chestia asta mi-a rămas în cap după ce unul dintre colegii care lucra la Cluj a ajuns să fie foarte bun prieten cu unul dintre parteneri. Habar n-avea de omul ăla până să-l contacteze. Și a ajuns foarte bun prieten pentru că s-au nimerit pe aceeași lungime de unde și au făcut un bine reciproc cu altă. De asta spun că, din punctul meu de vedere, succesul se datorează mare, mare măsură oamenilor din spate. Și, nu știu, poate să fie... Tind să cred că e pur și simplu a fost un noroc.
faptul că echipa s-a strâns în așa fel încât să ne bazăm unul pe altul. Acum aș mai pune o întrebare puțin mai, nu știu, mai răutăcioasă. Crede-mă, citesc pe ecran și în fiecare zi. Sunt puține lucruri care să mi se mai pară răutăcioase. Aș vrea să știu, deci oamenii foarte buni, de ce grupa nu e lider? Că nu este la ora actuală lider, ca vânzări, mă refer. Da, e o întrebare răutăcioasă. Dar cred că singurul lucru pe care să-l răspund e că mie mi-a plăcut foarte mult Caragiale. Și mi-a plăcut foarte mult secvența cu steagurile. Depinde cine numără steagurile. Și mai departe, deci, te rog, de mult pune da, corect. Nu, am și o puțină legătură cu piața și, într-adevăr, și la numărarea steagurilor. Contează tot. Contează. Ai fost foarte explicit. Am fost foarte explicit. Da. Îți mulțumim mult. Mă bucur, sper că...